Marea campanie de curățenie și ecologizare Let's Do It Romania a marcat la sfârșitul săptămânii trecute 6 luni de la declanșarea sa. Câteva sute de voluntari giurgiuveni au acționat sâmbăta trecută pe diferite zone ale orașului nostru, dar și a împrejurimilor sale, în ciuda vremii închise cu reprize scurte de ploaie. Astăzi s-a dat startul Zilei Naționale de Curățenie și deja echipele sunt în teren, așa cum s-a stabilit cu câteva zile în urmă. Domnul primar a plecat în zona de acțiune a primăriei municipiului Giurgiu, zona pe care și-a desemnat-o. Doamna prefect urmează să ajungă în zona ANL. Partenerii noștri acționează în tot orașul, dar și în zonele adiacente acestuia. În zona Vămii, la pădurea Bălănoi, acționează Garda de Mediu și APM-ul, pe Canal Cama Partid PNL-ul, pe Ramadan PSD-ul, iar la Vamă instituțiile care au atribuții în domeniul Vamă, Poliții de Frontieră și cei de la PPDD. Alături de autoritățile locale au dat curs programului reprezentanții ai partidelor, a instituțiilor deconcentrate, dar parcă cei mai deschiși la această acțiune au fost elevii proveniți de la toate școlile din oraș. Ca întotdeauna unitățile școlare, copiii au fost primii care au venit la acțiune. Deja unii dintre ei, cum ar fi seminarul teologic, au și încheiat acțiunea în mai puțin de o oră, strângând 30 de saci de gunoi. Îi felicităm, ne pare rău pentru vremea urâtă care ne-a trezit astăzi, dar așteptăm în continuare soarele. Suntem reprezentanți de la școala gimnazială numărul 1 Sfântul Gheorghe Giurgiu, 3 cadre didactice și un grup de 40 de elevi, clasele a 7-a și a 8-a, în cadrul programului național Let's Do It România pentru a marca Ziua Mondială a Curățeniei. Am igienizat zone de interes, ca să spun așa, zona policlinică, zona Sfântul Gheorghe, și credem că este un exemplu bun pentru toți cetățenii. Am dat dovadă de simț civic. Cum la nivel național nu s-au centralizat datele referitoare la cele mai active județe prezente în campania națională Let's Do It Romania, așteptăm cu nerăbdare rezultatele finale, cu speranța că județul nostru va ocupa unul dintre locurile fruntașe, așa cum și-au propus Mariana Mitroi și Lăcrămioara Sitaru, reprezentantele județene ale programului.